În continuare, Liviu Dragnea, Irina Tănase, împreună cu ceilalți lideri ai Partidului Social Democrat, în încercarea de a ajunge spre scenă, ne spunea colega noastră, Xenia Croitoru, o lungime de 800 de metri aproximativ de la sediul primăriei, de acolo de unde au ieșit liderii Partidului Social Democrat, până la scenă, acolo unde vor avea loc discursurile, scenă pe care vor urca și candidații la alegerile europarlamentare. De altfel, foarte multe dintre mesajele afișate de cei care au venit astăzi la acest meeting sunt în acest sens, sunt imagini cu acești candidați la europarlamentare, cu mesaje despre ce ar trebui să obțină România în urma acestor alegeri europarlamentare, ce ar trebui să obțină țara noastră de la Uniunea Europeană. Irina Tănase, o vedeți, doamnelor și domnilor, în spatele lui Liviu Dragnea, un alt moment foarte important pentru președintele PSD la care participă partenera sa de viață, o relație de care Liviu Dragnea a vorbit de câte ori a avut deschiderea de a face acest lucru. Și spuneam că a mai fost Irina Tănase și la alt fel de evenimente organizate de Partidul Social Democrat.